Scenariul unui film horror prezentat astăzi la Sala Palatului în discursul unui candidat la președinția Partidului Social Democrat. Vorbim despre deputatul Liviu Pleșoianu, care a comparat tăcerea din PSD cu scenariul unui film de groază. A fost tentat inițial să vin îmbrăcat fără costum într-o cămașă albă. Exact așa cum am urcat pe scenă anul trecut la marele meeting împotriva abuzurilor, unde mulți dintre dumneavoastră ați participat. Dar am hotărât să vin fără costum, însă în cămașă neagră, pentru că vreau să vă povestesc un film horror. Un film horror care a rulat pe marile ecrane. Ca în orice film horror, tema este simplă. Dintr-o dată, oamenii de pe pământ, toți oamenii de pe pământ, tac. Toată lumea tace, nimeni nu mai scoate niciun sunet. Colegii nu mai vorbesc între ei. Delegații la congrese nu mai vorbesc între ei. Oamenii din aceeași casă nu mai vorbesc între ei. Care este motivul? Care este tema filmului horror pe care vi-l povestesc? La fiecare zgomot produs, la cel mai mic sunet emis, ca în orice film horror care se respectă, apar niște monștri răi și îi mănâncă pe oameni. Pleșoianu a adăugat că sentința de condamnare a lui Liviu Dragnea nu a fost dată întâmplător la o zi după alegeri. În schimb, Viorica Dăncilă a ales varianta unui discurs bazat pe realizările programului de guvernare și despre provocările reprezentate de alegerile următoare. Vom respecta opinia cetățenilor. Guvernul nu va emite nicio ordonanță de urgență în legătură cu funcționarea sistemului judiciar. Vom susține respectarea drepturilor și libertăților fundamentale ale cetățenilor români în egală măsură cu lupta împotriva corupției, atât în România, cât și în orice parte a lumii, dar pentru asta avem nevoie de parteneri care să ne deschidă ușile, să ne asculte și în fața cărora să avem credibilitate. Susțin relansarea dialogului cu partenerii noștri europeni. Pe de altă parte, ministrul Educației, Caterina Andronescu, a declarat că socialdemocrații ar trebui să fie mai preocupați de tehnologie și de online. Dacă ar fi să pun un subtitlu discursului meu, l-aș pune pe următorul. Partidul Social Democrat este Partidul Dezvoltării României. A fost și trebuie să rămână Partidul Dezvoltării României. 4.000 de delegați au fost așteptați la Congresul PSD, la care a fost invitat și liderul ALDE, Călin Popescu-Tăriceanu. Acesta a avut un mesaj destul de direct pentru socialdemocrați, cărora le-a spus că îi cheamă să trimite la Cotroceni un președinte al tuturor românilor sensibil și la nevoile celor mulți și nu un președinte al unor găști. În acești 2 ani și jumătate, nu ne-am luptat însă doar cu opoziția, ci și cu structuri oculte, ca să le spunem așa, deși toată lumea știe cine sunt aceste structuri oculte. Servicii secrete care se ocupă cu totul altceva decât ceea ce ar fi firesc. Servicii care ar trebui să-și cheltuiască bugetele pentru apărarea drepturilor și libertăților cetățenilor. Discursurile liderilor politici nu au fost însă primite cu foarte mare entuziasm de cei din sală, care și-au petrecut o mare parte a timpului schimbând mesaje pe telefoane, poate sperând în aflarea cât mai rapidă a rezultatelor votului și admirând filmele de prezentare pregătite de echipa tehnică. Începuturile nu sunt niciodată ușoare. Noi am fost cei care și-au asumat un viitor și o nouă cale pentru România. Iar românii ne-au ales, ne-au susținut și ne-au urmat. Rezultatele votului nu s-au lăsat mult așteptate. Viorica Dăncilă este noul președinte al partidului, învingându-l pe Liviu Pleșoianu, care a ieșit pe locul al doilea. Eugen Teodorovici a fost ales președinte executiv, iar Mihai Fifor este noul secretar general al PSD.